Nu-mi găsesc sticul cu muzică, așa că vom merge fără muzică, dacă ți imaginezi. Aoleu. Ăla e microfon? Este microfonul extern al Foarte Media tare. Modului. Dar parcă n-aveai baterii. Am găsit una. A, și vrei să mai iei? Mai au două. Celebra măcelerie Atelierul de Pastramă, unde este coadă tot timpul. Salut! Dăm și noi carne de porc și carne de vită din care să facem pastă de mici. Un kil și un kil, cât să fie total? Da, da, cam așa. Ni le puteți și toca? Să aveți un bloc despre mâncare. Da, da. Poți să iau un detaliu cum se toacă carnea la mașina asta? Bine. E interesant mașinăria asta, așa. Se bagă carnea aici și iese în această pungă. Bine ați revenit la Ciop și Oală Spartă. Azi e 29 aprilie, sâmbătă, luni va fi 1 mai și ne-am gândit să mergem la țară luni și să facem un grătar cu mici, ca tot românul, dar cu diferența că ne ambiționăm să ne facem propria pastă de mici. Așa că am găsit o rețetă online în care am destul de mare încredere și că ar fi rețeta originală de mici de la 1920. Acum rețeta originală e cu oaie, noi o să-i facem cu porc, vită cu porc. Ideea e că se fac în 3 etape. Trebuie lăsați la frigider 24 de ore, după care încă 12 ore. Deci va trebui să adăugăm o parte din condimente astăzi, să lăsăm până mâine la frigider, mâine să potrivim din nou condimentele și să mai lăsăm încă 12 ore. Coriandru. Boabe, nu e bun. Nu e bun? Nu, ne trebuie pisat. Și chimion, ăsta e bun, nu? Da, câte grame sunt? 15 grame. Bun. Anason stelar. Anason stelar scrie în rețetă. Și Băi, din stele bănuiesc că e, Dacă dar acceptăm, stelele bănuiesc că nu au anason. Iar dacă acceptăm că totul e făcut din praf de stele, atunci și anasonul poate fi stelar, nu? ia uite, frăție, ești nebun. Deci fii atent, anason stelat, contrar oricăror așteptări, chiar am găsit. Da, dar nu e pisat. Nu trebuie măcinat. Coriandru, Coriandru doar boabe văd. nu, măcinat ne trebuie. Îl luăm și îl măcinăm noi. Cu ce? Mergem să cumpărăm o râșniță? Mergem să cumpărăm râșniță. Cimbru, cred că ne ajung. 10 grame astea. Ok. Supă de oase. Fraților, ia uitați aici. Mamă, ne-ar trebui 3 de astea. 3 Da. usturoi care pare chinezesc, dar scrie pe el că e din origine România. Deci avem încredere să luăm pe ăsta. Ce zici? Hai să luăm. Luăm lămâile doar pentru zeamă, deci nu trebuie să fie bio. Câte lămâi? 2 cel mult. 2. Și mai avem nevoie și de niște bicarbonat pe care îl punem în coș. Să știi că asta e tot. Am cumpărat o minunată râșniță de la acest magazin din spatele meu. Marc, dacă vrei să râșnești. Râșnitul e viața mea. Topic extrem de important, bijuteriile de pantofi ale Dianei. Ce frumoase sunt! Am comandat aceste bijuterii de mai mult timp, dar abia acum am ajuns să le probez la pantofi și sunt extrem de încântată. Adică dintr-un pantof simplu, dacă vrei să-l faci mai de ocazie sau, nu știu, să-l îmbunătățești un pic, doar prinzi aici cu un clips și, tadam, nici nu strică pantofii
Sunt foarte drăguțe. Să ne arăt și fundițele care îmi plac mie. Da, bineînțeles, adică nu o să... Poți să mi le pun și eu pe Adidas? Da, da, da. Ia uite-mă ce frumos. Ce drăguțe sunt. E, așa, da. Impresiv. Și am și perluțe. Cine ar fi crezut că există bijuterii de pantofi? Femeile. Când le-au Da, descoperit. și pentru mine a fost o surpriză totală să văd așa ceva. Râdeți voi, râdeți, dar pentru femei asta este o invenție genială. Râde ciop de oală spartă. Exact. Deocamdată o să storc lămâia. Nu avem cu ce să o stoarcem. O voi stoarce ad labam, cum se spune. Turcem din ea de ne vine rău. Măcinăm anasonul stelat. Vrei să Da, vezi? ia, hai să vedem cum arată anasonul stelat. Are formă de stea. De asta se zice că Și ia uite-l cum miroase. Miroase foarte mișto. Mamă, miroase a lemn dulce. 4 grame. 4 grame de anason. Îmi zice 8 grame de bicarbonat, deci 16 grame, că noi avem 2 kg de carne. 2 grame coriandru, deci 4 grame coriandru. 6. E bine, mă. Gata. Măcinăm coriandru. Ce înseamnă 6 grame pentru purcoiul ăsta de carne pe care o avem aici? 2 kg. Gândește-te și tu. 8 grame bicarbonat, deci 16 grame. 16 grame. Îl stingem pe bicarbonat cu niște lămâie. Se creează o reacție. Fiți atenți ce reacție chimică. Oh my god. What? Deci se o torne așa direct peste carne? Asta e prima chestie pe care Asta o e fac? prima chestie. Singura deviere a noastră de la rețeta pe care mă uit este că în loc de oaie folosim porc. Așa că am Da, luat... mă gândesc, nu mai trebuia să punem niște untură în plus. Că Bă, ăla ar fi zice- mers. Tu mai ai untură? Ăla zice să pui seu de oaie. Zice să pui seu de oaie. Și Tu ar mai ai trebui să punem untură? untură. Băi, ar trebui să avem. Untură. Unt bănuiesc că nu. Nu, Hai, doamne. pune bucata aia și mai las-o pe asta. Cine știe, poate ne mai trebuie la altceva. Cu toate defectele tale, ai o mare calitate. Sunt gras. Și în felul ăsta pare că ești gurmand și te pricepi Ah, în mâncare, aha. știi? Că tu de Sunt- fapt oricum ești. Eu nici măcar de gătit nu Vai de gătesc mama bine, ta, da. dar burta mă face cât de cât credibil, nu? Exact. Îmi place tare mult textura pe care a căpătat-o carnea Da. și eu zic că s-a amestecat foarte bine. Deci se simte untura aia băgată acolo. O, da, se simte și e suficient, nu mai trebuie să punem. Cred că e ideal cum e acum. Aha. Trecem la partea a doua. Zeama de oase de vită în care o să punem mirodeniile. Pot eu să torn fără să ajung cu ea pe masă? Da, pot, iată. Da, ce bine miroase. Coriandru. Să trăiască. Ăsta e anasonul stelat. Stelar. Stelar. Cântărim piperul, care ar trebui să fie 16 grame. Băi, eu mai pun piperul înapoi. Mi se pare enorm totuși. Păi și mie. Dacă mie mi se pare mult, care mănânc foarte iute. Cimbru, punem și noi la ochi cimbru, că nu am gramajul. Ia să vedem sare câtă să pun. Nu măsori. Nu, că nu știu câtă trebuie pusă. După ce stă 24 de ore, adăugăm restul de fiertură de oase, usturoiul, toate astea. Și atunci o gustăm și vedem dacă îi mai trebuie sare. Deci, ca să ne înțeleagă toată lumea care se uită vreodată la acest video, noi nu am făcut niciodată pastă de mici. Nu știm cum se... Nica a încercat și he failed. Eu n-am încercat niciodată, deci nu pretindem că învățăm pe cineva să facă pastă de mici.
Mai degrabă împărtășim propria aventură, propria încercare de a face așa ceva noi înșine. Și începe a doua nebunie cu amestecarea cărnii. The Meat Master. Da, că mici master nu putem spune încă. Va fi și The Meat. Băi, eu cred că dacă facem de mai multe ori o să ne prindem. Îți dai seama. Ai văzut cum băltea zeama aia de oase? Uite-te și tu cum e atrasă în carne imediat. Ia uite, mă. Imediat. E complet. A absorbit-o ca un burete. Exact. Eu mă întreb cine Dumnezeu a perfectat rețeta asta atât de complicată. Că să pui zeamă de oase, că să o lași 12 ore. Ai zis bine cine a perfectat-o, pentru că sunt convins că n-a fost de la început așa. Exact. E o chestie dezvoltată în timp până în punctul ăsta. Through trial and error. Exact. Cu noi că deja e bună. Cred. Eu n-am chef să gust, dar te cred pe tine. Băi, pe bune, hai că mă enervez. Mamă. Ia, mă. Deci carne crudă, băi. Deci mănânc carne crudă. Să pui titlul, Nic mănâncă carne crudă. Mâncăm carne crudă? Mâncăm carne crudă? Băi, ești nebun. Bă, e bună! Nu vine să cred. Chiar că... Băi, deci nu pot să cred. Are un gust atât de satisfăcător de... Da. De anason. Pe bune? Îți place carnea asta crudă cu muștar? Vrei să guși? Are aproape gust de mici cu muștar. Da. O nebunie. Bravo! Dacă Marc este specialistul în carne, eu sunt specialistul În folie. în folie și în pungi și în plastic. Iată măiestria. Dar vezi că pe margine nu e... Nu e? complet. Nu uite, aici. Băi, Marc, eu când înfoliam de-astea, Ia zi, ce făceam eu cu puțulica în nisip? Perfect. și este, uite cum s-a întins ca pielea de pe tobă. Și poți să și bați toba la ea acum. Ia uite-l ce frumos a încăput. Bun. Și acum 24 de ore rămâne la frigider. Abia mâine vedem ce am făcut. Care nu vor fi 24 de ore, vor fi mai puțin, Da. dar mă rog. Marc, te-am pupat. Salut. Salut! Pe mâine. Ne vedem mâine. Mâine desăvârșim micii. Da. Salutare. Salutare! M-am întors, sunt aproape 24 de ore. În curând vom scoate carnea din congelator, dar mai întâi trebuie să tăiem 2 căpățâni, să pregătim 2 căpățâni de usturoi. Am ales, bineînțeles, usturoi românesc, știm că ăla chinezesc nu-i bun. Așa că hai să scoatem carnea, care a stat deja clar exact 24 de ore a stat. Așa. Și restul de supă de oase de vită, pe care o să o amestecăm cu usturoiul înainte de a o pune peste carne. Ia să vedem cum se mai prezintă carnea. Mamă, ce bună e. Pe bune? Da. Supă de oase. Care acum e gelatină futui, că a stat la frigider. Acum punem usturoiul
în supa de oase. Vreau să zic că mâine tu vei fi grill master. Mamă, deci gustul e genial. Nu știu ce să zic, dar mirodeniile alea o fac să pară așa, ușor orientală cumva, știi? Este momentul să gust și eu din carnea genială de Mici. Anasonul, nu știu, toate alea o fac fabuloasă. Foarte interesant gustul. E gustoasă așa, crudă, culmea, știi? Nici nu zici că e carne, zici că e o pastă. Da. Și acum încă 12 ore. Adică până mâine pe la 11 jumate, 12. Exact. Bine v-am regăsit, e luni, 1 mai, am venit la Diana la țară cu carnea muncită 2 zile. A stat 24 de ore, după care încă 12 ore după ce am adăugat usturoiul și acum suntem la țară. Urmează să formăm micii și să-i punem pe grătar. Și să vedem ce mare scofal am făcut. La cum arată și cum miroase, carnea promite foarte mult. Sper să fie pe măsura așteptărilor. Suntem cu tatăl Dianei, domnul Aurică, care este maestru la foc. Așa. Deci ăsta este un material combustibil care se aprinde ușor. Da. Ha. Acesta nu se stinge de la vânt. Nu, păi acum se aprind lemnele și se întreține. Am înțeles. Și pe urmă puneți cărbuni. Punem cărbunii pe când se mai formează jar, ca să ardă și cărbunele. Deci acum nu mai avem nimic de făcut decât să așteptăm să ardă lemnele astea, să facă jar. Sincer să fiu, am făcut niște dita mai ghiulelele, pentru că avem o tonă de carne aici. Flăcări. Acum așteptăm să ardă cărbunii și pe urmă veniți cu compoziția. Ok, acum că am format micii noștri gigantici, micii noștri mari, marii noștri mici. Da. Înainte să-i aruncăm pe grătar care e încins, e pregătit, o să-i ung cu puțin ulei. Foarte puțin, mai mult simbolic, așa dau cu puțin ulei. Nu dai și pe partea cealaltă? Acum nu pot să dau și pe partea cealaltă, că dacă îi întorc, mie că se întâmplă o nenorocire. Aș zice că suntem gata să-i aruncăm pe grătar, care e încins, ne așteaptă cu brațele deschise. Cheers! Doamne ajută să nu se sfărâme, asta e tot ce îmi doresc. Dacă nu se sfărâmă, sunt fericit. Uite ce liliac frumos avem în curte. Nice! Dă să-l miros, dacă tot ne ademenești cu el. Și vezi că este și Oh alb. my god! Ai, ce mișto e! Da. Foarte Luăm mișto. acasă. Wow! Ce mici! Zici că sunt niște purceluși? Auzi, mă întreb dacă mari, nu... nu sunt mici. Da, micii mari sau marii mici sau Omorâți-mă! în piața publică cu Așa. pietre. Da, ia stai că vreau să fac ceva. A, nu merge. Zici că sunt lichizi. A, uite. Data viitoare îi faceți voi. Uite, Eu am uite. respectat rețeta, nu m-am abătut de la Vezi? ea. Cine vrea să pună primul mic pe grătar? Eu nu îndrăznesc. Aoleu. Mai îmblânzesc focul. Ah, O să iasă puțină deci lungime. reduceți temperatura focului. Da. Ah,
și vine tată cu ninginea pe Gata, mine. că nu mai vine. Vezi că nici ăla nu l-ai luat Deci bine. o chiftea. Nu, mai bine îl faci cu mâna, nu cu paleta. Ia, unde Ia, e lasă, acum? ia. Ia. Ia, taci. Ia. Că... Maestrul națiunii. Așa. Și acum să se facă praf și să cadă printre... Da, asta ar fi culmea. Deci așezat strategic pe colțul Nu grătarului. cu paleta, cu mâna vreau să iau. Ține un pic. Dar nu, de fapt, cu paleta pe de sus. Stai că nici eu A, nu că știu cum dumneavoastră trebuie sunteți tratat salvatorul nostru problema. acum. Pe tatăl tău că știe ce fac. Uite, îi apucă E bine. singurul dintre noi care știe Uite, ce ia-l face. pe ăsta, tată. Exact. Așa. Du-te, bă, că totul Păi fac. da, vezi, de la ajut. Bravo. Bă, deci miros a mici. Miroase superb. Măcar de mirosit Păcat că nu miros. putem înregistra mirosul pe cameră. Deci fumul ăsta este îmbătător. E ceva incredibil. De ce râzi? De cum arată? Deci ăștia nu arată mici. Uite ce formă. Bun, și dacă au gust de mici, o să te plângi? Nu. Bieții mici. Micii lui Marc. Nu mai suport fumul. Păi da, cred. Îmi vine în ochi. Pe smet Da. ați găsit o modalitate să se lege carnea mai bine? Să nu se mai lipească de grătar. Deci experiment, mici unși cu pesmet, Uite, aia sunt mai tari. Asta nu mai ca pot să nu se mai lipească de grătar. Micoșnițelul este o invenție recentă de-a noastră. Să nu se mai lipească această Ăsta pastă. se cheamă mică. micul vienez. Deci, micii cu pezmet sunt micii vienezi. Să gustăm Uite, încearcă și pe ăștia să o vezi ce- bucată dintr-un mic Nu-ți de ăsta închid deloc, atomic. să-ți fac șarm. Da. Miroase foarte puternic ca anason. Cum știi de culoarea lentilei. Eu i-am luat de mag. Dar mi-a plăcut când ăla, mă gândeam să dau înapoi să nu dau. Până la urmă i-am păstrat. Sunt puțin mai mișto așa. Da. Dar Nu sunt chiar grozavi. Cam seci. băgat mult anason. Da, și sunt seci așa. Nu sunt foarte buni. N-au grăsime ei. Și Adică Aca la a câtă zis că n-au grăsime grăsime. aveau, acum sunt uscați? N-au. Da, numai că ăștia se prezintă mai bine decât ăilalți. Da. Da, chiar și ea, fără pesmet, nu? Da. De ce oare? Îți zic de ce, pentru că grătarul era plin de arsură și s-au prins. Acum că Aca a curățat grătarul, Deci și înainte îl l-a curățase. curățat. da? Dar nu era destul de gras grătarul, cred. Acum a rămas uns cu multă grăsime. Sau poate că e mai domolită arderea acum, poate ardeau prea tare și e și asta posibil. Da, uite, ăștia au ia ieșit. uite. Au ieșit super ok ăștia. Da. Pe ăștia îi lăsăm un pic mai cruzi în interior. Pentru mine și pentru Marc. Nu așa ne plac. Yay! Stai să-mi pun întâi muștar. După care voi studia. Marc, reacție? Bun. Au gust de mici. Nu, Au. n-au. Ia să văd și eu. Că sunt mai kebab așa, mai... Sunt buni, dar într-adevăr parcă nu au gustul de mici pe care îl Da, așteptam. nu au gustul ăla de mici, dar aduc, adică nu sunt atât de... Sunt foarte uscați. Adică Da. chiar și mie, care mănânc de obicei chestii nu atât de suculente, mai prăjite, mai așa, mi se pare cam uscată compoziția. Și culmea, față de ce a zis Marc că ați pus în carne și așa, ar fi trebuit totuși să... Da. Și nici gustul nu e. Nu are sparcul ăla de gust de mici specific. Zici că sunt niște chiftele bune, dar chiftele.
Iar ăia din comerț stau, nene, în forma aia, cum când i-ai pus pe grătar. Da, plus că sunt elastici. Ai văzut cum îi apăsa așa și Sunt făcea bouncy. așa, uite. Ăsta dacă îi face așa, se rupe. Uite. Nu neapărat, și ăștia sunt bouncy, dar ăia, Nu au da, același. cârciumile celebre, când îi iei, sunt spongy, așa, când îi iei și îi storci, curge zeamă din ei. Da. Știi? Mă gândesc de ăștia din Jetlag Warriors, Da. când au făcut mici. Nu mai le-au știu, ieșit. ălora le-au ieșit. Și au preparat în Canada. Asta întrebam. Da. Failul nostru nu a fost total. Nu a fost total în sensul că am mâncat, ne-a plăcut, ne-am bucurat de acești mici care nu sunt tocmai mici, în sensul că nu sunt juicy, nu sunt suculenți, nu sunt burețoși, nu sunt spongy. Dar oricum, dat fiind că suntem absolut convinși că există niște secrete pe care nu le divulgă absolut nimeni din cei care prezintă rețete de mici, ne-am propus să o luăm pe urmele micilor adevărați și să aflăm care sunt acele secrete. În timp ne vom dedica acestui proiect. Între timp, o să ne luăm la revedere acum și ne vom revedea la un viitor proiect gastronomic. Pa!